Hey guys, sunteți pe canalul meu și astăzi o să facem o zi în carantină. Abia m-am trezit, în fine. Asta mă gândează și o să mergem la cumpărători. Și acum o să ne îmbrăcăm și o să vă arăt hainele cu care o să mă îmbrac, așa că da. Deci cam acestea sunt hainele. Aici este o chestie, cred că din lână de oaie. Nu știu sigur ce este. E un fel de hanorac, să zic așa. Și aici sunt niște pantaloni albi, simpli. Și da, o să mă îmbrac și revin după ce mă îmbrac. Deci, guys, m-am îmbrăcat, da, m-am și încălțat, chiar cu aceste, nu știu, încălțăminți, niște Adidas. Și acum o să ne facem părul, pentru că nu pot să stau cu cucul ăsta. Și da, revin că nu-mi fac părul. Sau chiar o să vă arăt cum să-mi fac părul, așa că da. Deci, guys, asta este coafura. Mi-am prins aici cu un moz verde cu bălințe. Și asta e coafura, mi-am prins un mod și celălalt păr mi l-am lăsat pe spate și acum o să mergem spre cumpărători și da, ne vedem la cumpărători. Deci între timp mi-am ales și această borsetă albastră pentru că mi s-a părut că se potrivește cu ochelarii mei care sunt așa, turcoaz albastru și acum o să ne vedem la cumpărători. Deci acum sunt afară, sunt cu mama mea și acum o să mergem la cumpărători și o să vă arăt acasă cumpărătorile și da. Nu m-am lăsat să filmez la cumpărători, dar deja am cumpărat, așa că o să ne vedem acasă și o să vă arăt ce mi-am cumpărat, așa că da. Deci, guys, am ajuns acasă și acum o să vă arăt ce mi-am cumpărat de la cumpărători. Nu am putut filma în magazin pentru că nu m-au lăsat, dar am cumpărat chestiile și acum o să vi le arăt. Deci mi-am luat această, nu știu, Kinder, o chestie cu ciocolate Kinder, pentru că mie îmi place foarte mult Kinder. După aia am luat niște waffles, așa scrie că se numesc, așa, se potrivesc condițiile mele, cum am observat. După aia avem niște Oreo, care este original, da. După aia avem niște Barney cu lapte și da. Mie îmi place foarte mult Barney, nu știu de ce. Nu știu. După aia avem M&M, sunt cu niște nucă sau nu știu sigur cu ce sunt. Cu peanut, așa scrie aici, peanut. Cu niște peanut, cred că nucă, în fine. După aia avem niște cajun, mie îmi place cajun, nu știu, sunt înnebunită. Bine, nu neapărat înnebunită, dar că îmi place cajun foarte mult. După aia avem niște blueberries pentru waffles, pentru că nu o să le mănânc simple, pentru că nu mănânc simple. Și da, sunt normale. După aia avem niște pufuleți Gusto. Sunt originali și este o pungă mică. După aia avem niște paprika. Sunt niște chipsuri paprika. Da. Și cam atâta mi-am cumpărat. M-am și schimbat. Pentru că, da. Deci cam atâta mi-am cumpărat. Sper să vă placă și da. Pa!